Bună, dragii mei! Am tot vorbit în ultimele videoclipuri mai multe despre skincare, dar niciodată nu am venit să vă spun concret care sunt pașii pe care îi fac eu în rutina de dimineață, ce produse folosesc și de ce. Astăzi o să vă prezint în detaliu cum îmi îngrijesc eu tenul dimineața. Deja știți că am o piele normală spre grasă, de aceea trebuie să aleg produse care îmi hidratează tenul, dar concomitent cu asta îmi îndepărtează și surplusul de sebum de pe piele. Primul pas este demachierea. Chiar dacă suntem nemachiate, nu trebuie să neglijăm acest pas. Apa micelară pe care eu o folosesc este de la Garnier. Nu-mi usucă tenul, dar nici nu-l lasă gras. Este delicată, nu are parfum, curăță profund și este recomandată pentru o piele sensibilă. După ce ne-am demachiat, trecem la pasul 2. Ca tenul meu să fie mai fin și mai delicat, eu îmi clătesc pielea cu un gel de curățare spumant de la CeraVe. Nu are parfum, paraben și săpun, v-am tot spus de el. Îmi place foarte mult și vi-l recomand dacă aveți o piele normală spre grasă. Acest gel curăță profund și ușor, fără a perturba bariera pielii, elimină excesul de sebum, impuritățile și orice urmă de machiaj. După ce m-am asigurat că am un ten curat, o să trec la pasul 3 și anume la hidratarea acestuia. Prin urmare, o să folosesc un serum cu acid hialuronic de la L'Oreal ca să fiu sigură că celulele acestuia pătrund profund în piele. Datorită acestuia, pielea rămâne luminoasă și elastică. De asemenea, acționează ca un serum antirid. Pasul 4. În ajutorul serumului cu acid hialuronic vin cu o cremă hidratantă de la Kiehl's Ultra Facial Cream, despre care v-am mai spus. Ultra Facial Cream de la Kiehl's hidratează pielea întreaga zi, lăsând-o netedă și catifelată și este perfectă pentru un uz zilnic. Și am ajuns la pasul 5. Este important ca în orice rutină de îngrijire să nu uităm de conturul ochilor. Pielea acolo este mult mai sensibilă. Țineți minte că pe stories v-am mai spus că dacă mă machiez mai des, mi se irită foarte mult pielea aici în zona ochilor. Ca să evit această situație, folosesc Toleriane Ultra Fluid de la La Roche-Posay. Are o textură lejeră și proaspătă, fără efect gras, calmează puternic iritațiile și elimină senzația de piele care arde. Acești pași trebuie să fie parte și din rutina voastră, pentru că indiferent de ce tip de ten aveți, curățarea profundă și corectă și hidratarea sunt secretul unui ten frumos, îngrijit și sănătos. Dacă am făcut toți acești pași, I'm ready to go și sunt sigură că la final de zi nu o să mă trezesc cu vreun coș surpriză. Dacă ți-a plăcut acest videoclip, susține-mă cu un like, abonează-te la canalul meu pentru că știți că aprecierea voastră este motivația mea. Și mulțumesc!